cu aranjamente florale ca în fiecare an. Este un moment mai dificil, deoarece pădurile astea mai puternice din ultimul timp au, din cauza lor, trandafirii au înflorit un pic mai repede și chiar am avut niște probleme în a ne pregăti. Spre norocul nostru, firma noastră are și trandafirii care sunt la nivel și spantați și vânduți în viață și asta ne-a scos un pic din impasul care am fost. Am pregătit cu ornamente florare, fiecare angajat, fiecare persoană din firma noastră am lăsat să dezvolte imaginația. Am văzut că v-ați pregătit și pălăria. Da, toată lumea cu o pălărie pregătită, cu biciclete ornate, cu de fel de aranjament. Care sunt tendințele anul ăsta? Ce se poartă în materie de... După semnale care le-am primit, se pare că trandafirii pitici, miniaturi, de diferite culori, ăștia au început să fie mai căutați. Unde merg trandafirii de la dumneavoastră? Unde e? Trandafirii produși de noi merg și mai multe țări și din Europa, în supermarketuri, în gardelanduri din țară. Noi vindem cu varianta la rădăcina liberă, la rădăcina ambalată. Cât la sută din producție merge la export și cât rămâne în țară? În 2030, anul acesta avem o solicitare mai mare, s-ar putea să aibă guvernul acolo, am înghețat, au descoperit, acum modalitatea mare, acum e o cerere mai mare, s-ar putea să aibă chiar 50%. Cum vă ne-am? Imediat, și de pe firma ce